Salut prieteni, mă numesc Sasha și bine ați venit pe canalul meu YouTube. Noi împreună vom găti produse de panificație și patiserie, iar astăzi vom face cantuccini. Pentru cantuccini noi vom avea nevoie de următoarele ingrediente: unt moale, zahăr alb împreună cu un praf de sare, ouă, migdale cu piele și făină cu un pic de praf de copt. Mai întâi de toate luăm migdalele cu piele și le prăjim la aragaz. Noi am prăjit migdalele și acum le punem să-i răcească. Le lăsăm la răcit. Așa frumușel. Le lăsăm la răcit deoarece noi facem un aluat bătut, adică mai întâi de toate vom bate untul și cu zahărul și dacă noi punem migdalele calde, el se lasă. Nu prăjiți migdalele foarte tare, o prăjire așa medie, deoarece oricum în coacere ele se mai prăjesc. Această rețetă nu este una tradițională prin faptul că aluatul se bate și se adaugă praful de copt. De obicei în rețeta tradițională nu se adaugă praful de copt și se face cu aceleași ingrediente, însă tehnica e un pic diferită. În cazul dat, noi mai întâi de toate vom adăuga untul și cu zahărul împreună cu sare. Adăugăm untul moale, nu topit, cum se spune în patiserie, unt plastic, și împreună cu zahărul, unde am adăugat praful de sare, zahărul alb. Dacă desigur doriți, puteți să puneți și zahăr brun. Nimeni nu vă împiedică să faceți cum doriți dumneavoastră, dacă vă place mai tare gustul. Batem bine, foarte bine batem și adăugăm ouăle, câte unul. Începem a amesteca. O chestie foarte importantă în patiserie: să punem ingredientele calde, adică la temperatura camerei, doar dacă rețeta nu cere să fie ele reci. Spre exemplu, ouăle albușurile se bat mai bine când sunt temperatura camerei decât când sunt reci, însă frișca se bate mai bine când este rece, adică frișca de lapte când se bate, cu cât mai rece este, cu atât mai bine se bate. Așa, amestecăm, batem, să zic. Acum putem să adăugăm din nou un ou și la fel să batem energic. Și pe final din nou al treilea și ouăle. Un lucru important care am uitat să zic este faptul că să punem arome în aluat. În general, în patiserie, toate aromele care se pun sunt lămâia, coajă rasă de lămâie, coajă de portocale, vanilie. Deoarece noi aici nu găsim lămâi sau portocale ecologice, eu omit să pun, să rad coajă de lămâie care o găsesc în comerț. Voi, acei care sunteți peste hotare și știți de la cine cumpărați și produsul este natural, foarte bine e să puneți aceste arome, deoarece dă un plus și o calitate mai ridicată a produsului finit. Noi vom folosi vanilie și vom adăuga o linguriță de vanilie ca aromă. Iată, vedeți, aluatul este destul de montat. Desigur, dacă noi am face cu robotul, s-ar primi încă și mai montat. Vă recomand, cine are robot, faceți cu robotul și economisiți chiar din timp.
Iar pasul următor care noi îl vom face, vom pune migdalele care s-au răcit între timp și vom adăuga în aluatul nostru de bază. Toate. Vom amesteca foarte așa. Și ultimul pas, noi vom adăuga făina împreună cu praful de copt. Eu am cernut-o, însă mie îmi place atunci când fac aluaturi fragede să le cern de 2 ori. Când facem aluaturi fragede, este recomandabil să punem făină cu gluten scăzut, deoarece glutenul formează sau dă tăria asta la aluaturi și asta este contraindicat pentru aluaturile fragede. Însă dacă nu aveți, puneți de acum făină de care aveți, de care este în comerț. Încercăm să mestecăm cât mai puțin, tocmai din cauza că să nu formăm foarte tare glutenul. Sunt deserturi, sunt dulciuri unde glutenul este binevenit, gen croissante, panetoane, iar aici noi nu avem nevoie de el, așa că amestecăm cât mai puțin. Adăugăm restul făinei. Așa, foarte rapid se face. Foarte, foarte rapid. Amestecăm. Când am incorporat toată făina și gata, asta e tot pentru a face aluatul. Îl punem binișor, îl aranjăm, punem pelicula deasupra și la frigider pe o oră, până aluatul se întărește. După ce a stat, la mine a stat circa 2 ore la frigider, dar mai bine dacă doriți, cine poate, lasă chiar pe noapte. Chiar pe noapte îl lăsați în frigider și dimineața îl scoateți și faceți. Sau invers, dimineața îl puneți la frigider, seara faceți cantuccini. Luăm și scoatem aluatul, punem pe masă și împărțim aluatul cum doriți, în 3 ori 4 bucăți identice, 3-4 bucăți egale. Ne ajutăm cu făină, așa, facem bastoanele noastre. Facem 3 bastoane de, vedem așa la ochi și le punem în tava. Rotunde să fie, așa. Și le punem, la mine unul s-a primit mai mic și 2 un pic mai mari. Nu e nimic strașnic, deoarece vor avea o formă mai ele. De ce? Trebuie să lăsăm un pic de spațiu între ele, deoarece când se coc, ele se lasă și să nu se atingă una de alta, lăsăm spațiu la mijloc. Așa. Acum luăm un pic de ou bătut și ungem deasupra la aceste bastoane. Ungem cu ou, așa. Așa, ungem cu ou, bine. Cine dorește, asta la dorință, presoară zahăr alb deasupra sau zahăr brun, cum doriți. Dacă nu, lăsați așa. Lăsați, eu o să pe unul sau 2 o să presor, iar pe o să facem 2, o să lăsăm cu zahăr și 1 fără. Presurăm zahăr deasupra. Așa. Facem și asta. Și iată așa. Gata, asta e tot. Încălzim cuptorul în prealabil la 180 de grade, modalitate statică, și coacem pentru circa 20 de minute. Oricum vedeți după cuptorul dumneavoastră,
până ce se rumenesc cantuccinii. Pasul următor va fi că noi le vom tăia și le vom coace pe o parte și pe alta până ele vor deveni crocante. Am scos cantuccinii din cuptor, am lăsat să se răcească și iată, după cum vedeți, astea două care am pus eu cu zahăr, iar acesta este fără, un mai lucios, ăsta e un pic mai rustic. Acum luăm, cum am zis, lăsăm spațiu între ele deoarece se lipesc și tăiem cantuccinii în forma lor tradițională. Pe diagonală, nu așa, dar pe diagonală facem fâșii. Circa 1 cm, 1 cm jumătate, de cum doriți dumneavoastră. Le tăiem. Iată, cam așa ceva se primește. Și le punem înapoi în tava, care să punem în cuptor din nou să se coacă. Le punem pe 5 minute la cuptor, după care le scoatem, le întoarcem pe partea aia și din nou pe 5 minute, ca să se coacă un pic mai bine și să fie mai crocante. Scoatem cantuccinii după 5 minute și le întoarcem. Iată, vedeți, s-au copt pe partea asta, au devenit încă și mai colorați. Aceste cantuccini sunt un fel de biscuiți care puteți să le consumați chiar pentru copii, să dați la școală, să consumați chiar la un ceai. În Italia, în general, se consumă ca desert cu vin, un vin de desert care se numește vin Santo și ele sunt din regiunea Toscana. Dacă cine a mai fost și știe foarte bine această combinație de vin cu acești biscuiți italieni. Și le punem din nou pe 5 minute în cuptor să le mai părjolim un pic. Iată, vedeți cum s-au rumenit cantuccinii noștri. Fiți atenți, aici sunt rumeni, sunt calzi încă, sunt foarte fierbinți. Le lăsăm să se răcească și apoi le vom gusta. Fierbinte, e foarte fierbinte. Dacă doriți, puteți să înlocuiți migdalele cu nucșoarele. Cui nu-i plac migdalele. Puneți arome și savurați. Savurați cu un vin, savurați cu un ceai, savurați-le dimineața, seara, când doriți. Este un produs foarte bun și știm ce mâncăm.